Vă salut, dragi prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit! În cel mai recent raport săptămânal al lui Benjamin Fulford, fostul șef al biroului Tokyo al revistei Forbes, care pretinde că are legături din interior, aflăm că această toamnă va aduce fie război mondial, fie guvern mondial. Fără a avea intenția de a vă speria, vă prezint câteva dintre ideile jurnalistului, în contextul în care este bine să fim informați și conștienți de ce se întâmplă în jurul nostru. Bineînțeles că unele din datele prezentate de Fulford pot fi nefondate, însă vă reamintesc, cu răbdare putem verifica toate aceste informații fără a le crede orbește, pentru a ne da seama ce se petrece cu adevărat. Dar haideți să vedem ce scrie Fulford. Fiind o promisiune a sa, organizația Soarele Negru crește haosul în întreaga lume. Membrii acestei organizații promit că dacă în această toamnă nu se anunță o federație mondială, va avea loc un război mondial. Semnele sunt peste tot că sunt planificate mișcări militare majore și simultane împotriva țărilor controlate de elitele mondiale. Actualele regimuri din Statele Unite, NATO, Coreea de Sud, Japonia și Israel vor fi desființate, promite un reprezentant nord-corean. Alianța militară anglosaxonă Five Eyes nu va folosi arme nucleare pentru a proteja aceste entități, promite șeful MI6. Ei spun că actualele guverne controlate de elite trebuie înlăturate înainte ca noi angajamente globale, inclusiv un nou sistem financiar, să poată începe. Schimbarea de regim a început deja în Marea Britanie, Franța și Japonia, unde se așteaptă ca alegerile de vară să răstoarne guvernele controlate de elite. Haideți să ne uităm la scenariul de război în detaliu acum. Surse multiple de informații arată clar că va începe cu mișcări militare simultane ale Serbiei împotriva NATO, Coreei de Nord împotriva Coreei de Sud și Turciei plus Egipt și Iran împotriva Israelului. În același timp, mai scrie Fulford, sunt așteptate evenimente urâte în interiorul Statelor Unite ale Americii. În Statele Unite ale Americii, după cum a mai raportat Fulford și alții, cel puțin 7,4 milioane de imigranți ilegali bărbați de vârstă militară au intrat în SUA de când administrația Biden, condusă de Rockefeller, a preluat puterea în 2021. De asemenea, observăm că containerele pline cu arme au fost ascunse în toată America. Acum, guvernul american spune, toți bărbații imigranți cu vârsta cuprinsă între 18 și 25 de ani sunt obligați prin lege să se înregistreze la Sistemul de Servicii Selective, SSS, în termen de 30 de zile de la sosirea în Statele Unite. Aceasta include cetățenii naturalizați, eliberați condiționat, imigranți fără acte, rezidenți legali permanenți, solicitanții de azil, refugiați și toți bărbații cu vize expirate de peste 30 de zile. Aceștia nu sunt refugiați politici sau economici. CEO-ul Ryanair, Michael O'Leary, spune că sistemul de azil este o înșelătorie completă și că astfel de persoane nu sunt refugiați pentru că sosesc din țări sigure și apoi își aruncă pașapoartele în toalete. Despre acest subiect a relatat și Modernity.news pe 18 iunie 2024. Nu este de mirare că 62% dintre alegătorii înregistrați în Statele Unite sunt în favoarea unui nou program național de deportare a tuturor imigranților fără acte care trăiesc în prezent ilegal în SUA. Acum, fostul director adjunct al CIA, Michael Morell, care a condus agenția de informații sub administrația Obama, și Graham Allison, fostul secretar adjunct al apărării al Statelor Unite pentru politici și planuri în timpul administrației Clinton, spun că este probabil să aibă loc un incident terorist major la frontiera SUA-Mexic în viitorul apropiat. Acest avertisment a venit în revista Foreign Affairs, controlată de Rockefeller, indicând că Rockefeller și cohortele lor de elite speră să organizeze un holocaust uriaș pentru a avea o scuză pentru a mobiliza și înarma imigranții străini ilegali pentru a aduna patrioții americani și a-i trimite în lagăre de concentrare.
Despre toate acestea titrează și The Epoch Times.com. Agentul CBP J.J. Carrell spune că FEMA construiește o rețea uriașă de lagăre de internare în toate cele 50 de state americane, care vor fi folosite pentru a găzdui dizidenții politici, nu străini ilegali, așa cum pare să se pretindă. Inutil să spunem că armata cu pălărie albă va trebui să decapiteze rețeaua Rockefeller din Statele Unite pentru a preveni acest lucru. În orice caz, în timp ce SUA sunt distrase de un război civil nedeclarat, acest lucru va fi văzut de restul lumii ca o oportunitate de a elimina regimurile satanice din multe părți ale lumii. În Europa, președintele sârb Alexandru Vučić a plasat armata țării în alertă de luptă completă și a ordonat unităților sale să se apropie de granița cu Kosovo. Despre asta titrează și Reuters. Serbia caută să se răzbune pentru distrugerea Iugoslaviei. Iugoslavia a fost distrusă de Bill Clinton pentru a crea statul Kosovo și a fura resursele minerale de acolo. Președintele rus Vladimir Putin și președintele chinez Xi Jinping au vizitat recent Serbia pentru a-și oferi sprijinul public. După ce a promis că va sprijini Serbia, Putin a mers în Coreea de Nord pentru a stabili o alianță militară. Într-un articol publicat în Coreea de Nord, Vladimir Putin a spus că Rusia este pregătită să, citez, se confrunte cu ambiția Occidentului colectiv de a preveni apariția unei ordini mondiale multipolare și a lupta împotriva ordinii bazate pe reguli conduse de SUA, care nu este în esență altceva decât o dictatură neocolonială globală bazată pe standarde duble, și că va sprijini Coreea de Nord și poporul corean în lupta lor împotriva inamicului agresiv și în lupta lor pentru independență. Agenția oficială de știri TASS a raportat că Rusia și Coreea de Nord apără în mod constant ideea de a construi o ordine mondială multipolară mai echitabilă și mai democratică, bazată pe dreptul internațional și diversitatea culturală. Reprezentantul nord-corean spune că țara sa are acum 200 de arme nucleare capabile să lovească continentul american, așa că nu se mai tem de represaliile nucleare ale SUA pentru orice încercare de reunificare a Coreei. Ei mai spun că Statele Unite nu vor schimba Washington, New York, Los Angeles și Chicago pentru fenian. Surse ruse ale FSB spun că mișcările militare împotriva Kosovo și Coreea de Sud ar avea loc în același timp cu care Turcia, Iranul și Egiptul se vor deplasa asupra Israelului. Turcia, care are cea mai mare armată NATO după Statele Unite, a declarat deja că dorește să se alăture alianței BRICS. Egiptul a avertizat de asemenea că va pune capăt tratatului său de pace cu Israelul. Iranul, desigur, este deja pe calea războiului împotriva lui Benjamin Netanyahu. Dacă războiul începe în toamnă, nu poate exista nicio îndoială că ordinea mondială bazată pe reguli va pierde. Surse de la Pentagon spun că Rusia, China, Coreea de Nord, Iranul și alții aliați au peste 10 milioane de soldați, cu 20 de milioane în rezervă și cu până la 30 de milioane mai mulți disponibili prin operațiuni militare de urgență. Prin contrast, NATO, excluzând Turcia, poate echipa maxim 3 milioane de soldați. În fața acestor șanse, Occidentul colectiv cere pace. Au loc negocieri la nivel înalt pentru un fel de anunț în această toamnă a înlocuirii sistemului internațional post-belic bazat pe ONU, BRI, Banca Mondială, FMI și așa mai departe. Cu toate acestea, înainte de a se întâmpla asta, se dorește să se ofere o șansă tuturor acelor investitori care au cumpărat dinarul irachian, dolarul din Zimbabwe și dongul vietnamez în așteptarea ca aceste valute să fie reevaluate ca parte a noului sistem financiar. Chiar dacă întârzie reevaluarea acestor monede, investitorii pot intra într-o bonanță de 10 trilioane de dolari, cumpărând Bougainville, China. China este susținută de mina Panguna, care conține 1 miliard de tone de cupru și 12 milioane de uncii de aur, în valoare de aproximativ 10 trilioane de dolari, respectiv 30 de miliarde de dolari.
Ca fundal, companiile deținute de Rothschild au început să opereze mina Panguna în 1972, până când au fost forțate de către localnici să o închidă în 1989. Oamenii din Bougainville sau regatul Papala, cum îl numesc ei, au luptat împotriva Rothschildzilor pentru că mina polua râurile locale cu arsenic și le distrugea agricultura și mijloacele de trai ale localnicilor. Acum regele David P. al doilea al Papala le cere oamenilor să sprijine redeschiderea minei folosind tehnici ecologice, investind în moneda lor care nu este controlată de Rothschild, monedă numită China. De asemenea, investitorii trebuie să fie conștienți că acești bani vor crește în valoare doar dacă se strâng suficiente fonduri pentru ca locuitorii din Papala să angajeze tehnicieni și să cumpere echipamentele necesare redeschiderii minei, deci este o propunere cu risc ridicat și cu randament ridicat. Între timp, înapoi la sistemul financiar controlat de Rothschild, vedem mai multe semne de un fel de jubileu și resetare financiară. Ni s-a spus că există un acord pentru a înființa o viitoare organizație de planificare cu personal meritocratic și pentru a organiza un jubileu mondial în 2025. Ca parte a acestui fapt, împăratul japonez vizitează Marea Britanie, parțial, pentru a discuta despre naționalizarea băncii Japoniei, spun surse de dreapta apropiate împăratului. Proprietarii Rothschild și ai băncii Japoniei vor discuta despre asta cu împăratul, mai spun sursele. Acest lucru coincide cu anunțul că baronul Nathaniel Rothschild a preluat controlul asupra Rothschild & Company Bank. Nathaniel a spus clar că vrea să coopereze cu Alianța Pălăriilor Albe. Într-o mișcare similară, vicepremierul chinez Ding Xuanxiang a mers la Luxemburg pentru a-l întâlni pe marele duce de Luxemburg, Henry. Cele două părți au convenit să aprofundeze cooperarea în diverse domenii, inclusiv în finanțe, titrează english.news.cn. Acest lucru este interesant, având în vedere faptul că banca privată cu sediul în Luxemburg, Edmund de Rothschild, deține parțial Banca Japoniei. De asemenea, observăm că străinii, adică BlackRock, Vanguard și alte fronturi pentru Rothschild și Rockefeller, și-au aruncat acțiunile japoneze pentru a încerca să repatrieze cât mai mulți bani înainte ca Banca Japoniei să fie naționalizată și acțiunile lor japoneze dobândite ilegal să fie confiscate. Acesta este adevăratul motiv pentru care yenul este atât de slab în aceste zile. Ca dovadă în acest sens, Ministerul de Finanțe japonez face mișcări împotriva Mitsubishi UFJ Bank, Morgan Stanley și altora, spun surse din Asia Secret Society. Există de asemenea o operațiune în desfășurare pentru a pune capăt guvernării din Japonia, pentru a anula tratatul de la San Francisco și a transforma Japonia într-o națiune independentă din nou. Din motive de securitate operațională, nu putem intra în detalii în acest moment, mai scrie Fulford. Ceilalți proprietari ai Băncii Japoniei, Băncii Vaticanului și stăpânii lor Soarele Negru, la rândul lor se rețin până când vor vedea anunțul unei federații mondiale multipolare, spun sursele francmasonilor P3. Într-un semn că ceva se va întâmpla și cu Consiliul Rezervei Federale din Statele Unite, Donald Trump propune abrogarea impozitului pe venit și înlocuirea acestuia cu tarife și reduceri profunde ale cheltuielilor pentru statul de reglementare, care întârzie grav inovația și crearea de bogăție. Acest lucru ar aduce sistemul financiar american din nou în conformitate cu ceea ce a fost declarat de părinții fondatori. Cu toate aceste alte surse militare din cadrul Pălăriilor Albe, spun că o bancă federală deținută de guvern, care raportează Congresului, ar fi o alternativă mai bună. Cu alte cuvinte, dezbaterea continuă. Desigur, regimul Biden și proprietarii săi vor trebui înlăturați mai întâi. Însă, se pare că schimbarea de regim va veni prima dată în Regatul Unit cu alegerile din 4 iulie. Sondajele timpurii indică că Nigel Farage de la Partidul Reforma va distruge partidele politice tradiționale. El are un avans masiv de 27 de puncte față de alte partide din districtul Clacton.
Între timp, MI5 raportează că liderul partidului laburist, presupusul câștigător al sondajului Keir Starmer, este dezvăluit ca fost agent sovietic și va fi forțat să demisioneze. Nigel Farage vrea de asemenea să pună capăt războiului din Ucraina și să investigheze crimele legate de vaccinuri. O schimbare similară este așteptată în Franța după alegerile parlamentare din 30 iunie și 7 iulie. La nivel politic, Emmanuel Macron a condus Franța la faliment, mai ales după pierderea unei mari părți din veniturile Franței din coloniile sale africane. Cel mai recent pe acest front, Nigerul a revocat licența de operare a producătorului francez de combustibil nuclear Orano la mina de uraniu Imuraren, pe fondul tensiunilor cu Franța. Deoarece energia nucleară reprezintă 70% din energia electrică a Franței, aceasta este o lovitură mortală pentru economia franceză. Emmanuel Macron și-a condus țara în pragul unui moment de Frexit, în care va părăsi Uniunea Europeană, a spus negociatorul șef al UE pentru Brexit, Michel Barnier. De asemenea, va exista și o schimbare de regim în Israel, dacă această țară speră să supraviețuiască. Regimul lui Benjamin Netanyahu este întrerupt în acest scop. Potrivit surselor Mossad, Netanyahu spune că Statele Unite rețin ajutorul militar pentru Israel. În timp ce Alianța Pălăriilor Albe Militare se alătură în liniște Iranului, potrivit surselor lui Benjamin Fulford. Acest lucru vine în momentul în care cifrele reale arată că 70.000 de soldați izraelieni au fost dezactivați și alte nenumărate mii au fost răniți în războiul din Gaza, iar numărul morților este încă ținut secret. Armata izraeliană se revoltă acum împotriva lui Benjamin Netanyahu și a scopului său de a distruge Hamas. A spune că vom face să dispară Hamas înseamnă a arunca nisip în ochii oamenilor. Dacă nu oferim o alternativă în cele din urmă, vom avea Hamas, a declarat contraamiralul Daniel Hagari pentru postul izraelian Channel 13. Între timp, presa izraeliană spune acum deschis că armata știa totul despre planurile Hamas din 7 octombrie cu mult înainte de atac. Militarii știu că trebuie să negocieze pacea pentru că nu pot câștiga militar. Într-un semn că este finalul regimului Benjamin Netanyahu, Houthii din Yemen tocmai au atacat 4 nave comerciale în orașul port izraelian Haifa. Aceasta înseamnă că Israelul este acum sub o blocadă totală. Între timp, Hezbollahul din Liban a publicat imagini video care arată principalul aeroport al Israelului și una dintre bazele sale nucleare cu ținte concentrate deasupra lor. În timp ce Israelul se prăbușește, regimul Biden implodează. Situația s-a înrăutățit atât de mult încât vor încerca să îl înlocuiască pe Bidenul mascat cu un alt fals, avatarul AI Gavin Newsom. În opinia mea umilă, nu va funcționa, spune o sursă CIA. Deci, cine conduce acest reality show distopic? Rothschild, Rockefeller, proprietarii elitelor mondiale ai megacorporațiilor care folosesc fonduri precum BlackRock pentru a-și ascunde puterea? Încheie Benjamin Fulford. Prieteni, mă opresc și eu aici, nu înainte de a vă reaminti că nu trebuie să luăm absolut ca adevărate toate aceste informații, ci este bine să le verificăm cu răbdare. Vă mulțumesc ca de obicei pentru atenție și vă aștept cu drag și data viitoare. Pe curând!